mâna întinsă care nu spune poveste nu primește nimic. Tu asta știi să faci atât, cântăciosule. Hai să vă zic, bă, vă povestesc una de înghețați. Ăsta a fost plătit de oierul să fie infiltrat acolo. Eu vă zic că eu am vorbit atunci, nu vreau să mai spun. I-am zis, bă, aveți grijă cu ăsta. E omul lui Ghiță și al ăla, e plătit de ăștia. Ăsta n-are nicio loialitate față de nimeni care întinde mâna să-l scoată din căcat. Nimeni, niciodată. Ninele, îmi pare rău că am avut dreptate. Diana, am avut dreptate. Șoșoacă, da? Acum iar am avut dreptate. Că am vorbit și cu Anca. Și i-am spus. Da, chiar dacă... Băi, Anca, da, dom'le, că ea e mai femeie, mai miloasă, Anca, mai... I-am spus, da, Anca, da, trăim într-o altă, vezi? Eu v-am zis, asta e. Asta a fost motivul pentru care am acceptat. Pentru ea am acceptat și aș fi făcut oricând, în cazul oricui. Dar ca să elucidăm că la mine e cu transparență, eu nu mă feresc de nimic, eu discut pe față cu probe și cu dovezi, nu cu vorbe și cu minciuni aruncate ca să întindă cineva, să întindă eventual niște bani. Că el asta așteaptă, îl face șantaj, du-te bă DNA, tot ameniți de 5 zile că te duci, dar mai du-te bă odată. Nu mai aștepta să te sune cineva, că ți-a dat și bloc. Nu stă nimeni, bă, de nivelul nu s-a uitat nimeni la tine, bă. Dar să vă povestesc una de nebuniți. Dovada că el a fost, și o să vedeți în perioada următoare, ăsta, alături de Gelu Vișan, alături de Goagel, alături de Ponta, ăsta e echipa folosită pentru a sparge suveranismul. Nu vă mai aduceți aminte, aveți memoria scurtă când ăsta îl înjura pe Georgescu? Pe Călin Georgescu ați uitat cum îl înjura? Și hai să vă zic una, ca să-l facem de căcatul căcatului. El, de fapt, e frustrat, mă, că el a nebunit, mă, când a văzut succesul nostru, Laura, și ce avem noi și ce facem noi. Dar noi facem pe barba noastră, bă. Știi tu cine e generalul Pufi? Păi spune, mă, cine e, mă? Mă. Nici Maricel Păcuraru nu știe, mă. Ai înțeles, bă, jegos ordinar. Nu mai vorbeam de tine. O să punem alea, bă, când ți-ai bătut concubina, mă, pe aia din Italia măritată că să dai pe banii. Te-ai fost atârnător toată viața ta, mă. Tu știi doar să cânti, crede-mă. Tu dacă ai cântat la metrou, ai face bani mulți. Ascultă-l pe Riza. Tu de asta ești bun, am văzut. Ai talentul tău pe asta. El visează, are nebunile lui. În cur, în parcuri, până alea, vă dau tot, o să vedeți, nu e problemă. Dar nu ne ocupăm de lucruri mici aici ne ocupăm de lucruri mari, nu avem. Dacă să tot s-a făcut puțină tevatură și am unul, doi care au intrat pe aici și întrebau, bă, nene, că să elucidăm că Riza nu are teamă de nimic, Riza vine în fața voastră ca o carte deschisă. Ăsta avea o emisiune, s-a rugat să-l bage în seamă, că de-aia l-a ținut Anca pe acolo, l-a ținut pe lângă. A zis, haide, domnule, după campania asta, dă, bă, să-i dăm și noi o pâine să mănânci. Ce știi, bă, să faci, să cânt, dă, bă, fă o emisiune de asta cu tare. Ce credeți, mă? Bă, ca să înțelegi, o să vedeți că timpul vă va demonstra tot ce a spus Riza s-a întâmplat. Și am avut dreptate, bă, firar al naibii de fiecare dată. Din păcate, Ninele, Diana, am avut dreptate. Și Anca, am avut dreptate. Da? Și v-am zis. Nu mai discutăm. Dar făceau emisiune, bă, ca să vedeți cât de disperat e. Au făcut și de la realitatea că mă află. Au făcut-o de asta cum fac televiziunile când sunt filmări de Paște sau de Crăciun. Laura, știi? Bă, de ce n-a fost și el chemat să se bage și el acolo? Păi ea fac cu familia postului de televiziune, mă. Cu ea care sunt loiali, sunt ca o familie acolo. Operatorii ăia, toți familii. Bă, tu nu faci parte, mă, n-ai făcut parte niciodată. Înțelegi că tu ai fost un trădător toată viața ta. Și cea mai tare a fost să avea o emisiune de căcat la care oricum nu se uita nimeni. Zero barat. El de-aia e frustrat pe noi. Tu înțelegi? El crede că cineva de la realitate ne finanțează pe noi. Nu ne finanțează nici dracu de la realitate. E nebun. Eu, repet, dacă există o singură dovadă, eu am terminat, închis aici prăvălia direct. Cine crezi, bă, că mă ține Maricel Păcuraru la monoc? Ești nebun, bă. Făcea emisiunea lui de căcat. Și a venit Călin Georgescu. Acum 2 săptămâni, la realitatea că n-a fost, mă. Bă, a întrerupt emisiunea să vină se bage în seamă, mă. Să vă spun ceva? Bă, Călin Georgescu are nas, bă. De-aia nu o să-l bage niciodată în seamă pe Ponta, pe Goagel sau pe scursura asta. A nebunit fraierul ăsta. Păi n-a vrut, bă, Călin Georgescu să stea de vorbă. Voi vorbiți toți. Bă, da, toți vorbiți de Călin Georgescu. Și nu-și, bă, Călin Georgescu, voi credeți că e fraier, mă? Bă, voi credeți că ăștia care se dau imediat pe lângă el, oportuniștii ăștia de 2 lei, fripturiștii ăștia, voi credeți că omul ăla pune botul, bă? El n-a vrut, bă, să stea de vorbă, ca să înțelegi, Laura. Are niște frustrări ăsta. Nu, el, cum spuneam eu de Goagel, la fel, le ziceam la toți, de la Dubai, acum 3 luni de zile când era la Dubai. Nu vă mai intrați în gura lui Goagel, vorbea de Călin Georgescu, domnul președinte. Bă, n-avea nicio treabă cu el. Până a ieșit Călin Georgescu și a clarificat. Că a zis ăla că a făcut partid pentru Călin Georgescu. Numai ca să... Ponta la fel, cu Ghiță. Mamă, s-a lipiseră ca marca de scrisoare. Puneau poza lui Ponta lipită de Călin Georgescu. Doar să influențeze mentalul celor care se uită la acea latrină TV. Bă, nu mai poate fi... Așa și ăsta acum. Asta încearcă. Bă, de ce nu zici, bă, că nu te-a băgat Călin Georgescu în seamă și nici n-a vrut să te bagi în seamă? Bă, disperatule, asta e jegul care vă vorbește și vă minte. Așteaptă și el un bar, ca să știți, prin șantaj. Prin șantaj. Și trebuie să respecti ce aveai de făcut. Zi mersi că ți-au întins oamenii o mână și îți făcuseră contract.
că ai stat pe străzi o viață întreagă, tot pe străzi te vei întoarce, crede-mă. Toată lumea știe că ești un trădător, un vagabond și asta e. Zi mersi că Ninel pe ea te-a dus, bă. Bă, dacă nu era Ninel, n-ajungeai tu în viața ta pe la realitate. Ninel, asta e, frate, ce să-ți fac? De orba aia ne cunoaștem și știi bine ce să mai spun. Ți-am zis-o atunci. S-a adeverit tot ce ți-a spus Rizea. Că asta, de-aia se uită România și Republica Moldova la mine în fiecare seară. Pentru că au ce învăța, au ce auzi și văd că se întâmplă lucruri. Și Riza e singurul care spune adevărul în această societate plină și putredă de corupție, de intrigi, de conspirații. Cum să facem? Să-l punem pe ăla lângă Georgescu, cum l-a pus pe Fișan, pe nenorocitul ăla, pe violatorul ăla, nu mai știu cum să ascunde dosarul de violator pe care l-a avut în 88 la Craiova de pedagog când a violat-o pe o elevă. Vagabondul ăla grațiat de Emil Constantinescu, ulterior prin decret. Pă, jeguri, nu mai știți cum să vă lipiți de un om pe care românii îl vor, românii ăia, sinceri, bă, nu oportuniști. Românii ăia care vor cu adevărat o schimbare. N-are nevoie, mă, Călin Georgescu de oportunism, mă. Toți sunteți la friptură disperați, mă. Toți când ați văzut, mamă, să mă duc și eu, sunt și eu suveranist peste noapte. Rați-ai dracu să-l fiți. Eu de-aia am credibilitate în fața românilor și a moldovenilor. Pentru că sunt victima, sunt singurul care a suferit, care vorbesc astăzi din cauza acestui sistem nenorocit. Și am fost parte din el și am fost acolo lângă ei, la masă cu ei. De-aia am curajul să spun adevărul.